Doamnelor, domnilor, bună seara, bun regăsit la o nouă ediție emisiunii Mix Actual. Sunt Onelia Pescaru, ne întâlnim în această seară la Radio Brașov. Ne vedem pe Mix TV cu Mihai Gheorghiu, președintele la nivel național al Coaliției pentru Familie. Bun venit! Seamnă, doamnă! Într-un soi de turneu prin țară, bate țara la propriu, la pas și la vorbă pentru a răspunde cumva din... într-un anumit punct de vedere, unei întrebări extrem de generale și extrem de anxioase pentru mulți, familia încotro. Da. Ne așteaptă un referendum, așa după cum parlamentarii României au promis că vor sprijini inițiativa de revizuire a Constituției, deci de înscriere și în Constituție a definiției căsătoriei care se află în Codul Civil. Codul Civil, căsătoria este definită ca fiind uniunea liber consimțită dintre un bărbat și o femeie. În Constituție, textul datează din 1991, când Revoluția Culturală nu era la această amploare și e definită ca uniune liber consimțită între soți, neprecizându-se nici diferența de sex, deci complementaritatea sexuală, nici numărul. Ori noua gândire de stânga promovează în tot Occidentul această revoluție culturală, această redefinire a firescului, a tuturor termenilor, a tuturor tradițiilor, ceea ce înseamnă practic că o majoritate trebuie să intre în cadrele ideologice ale unei minorități culturale, ideologice și de altă natură. În numele unui așa zis progres, exact. A unei deschideri, exact. A unei democrații, a unei acceptări, de fapt, că sunt argumente din această zonă care vin. Sigur, să combată. Gradul de toleranță într-o societate modernă este bine definit și el este respectat inclusiv de noi, numai că de la toleranță la redefinirea întregului mecanism juridic, legislativ, constituțional, educațional, e foarte mare distanță. Această inițiativă nu se opune nimănui și nu pune în balanță drepturile cuiva cu drepturile altcuiva. Nu sunteți intoleranți, retrograzi, am auzit atâtea etichete spre da, dumneavoastră. Da. E un uragan de etichetări, de dezinformare, este adevărat, pentru că nu știu de ce supără această înscriere a unei definiții din Codul Civil în Constituție. Legislația României este clară, este definită de Codul Civil. Știm că din 2015 Codul Familiei a intrat practic ca parte componentă în Codul Civil, este legislația României. Ceea ce ne dorim este ca să ferim această imensă majoritate a poporului român de orice viitoare schimbare realizată fără consultarea sa. Deci, practic, oferiți o susținere și o protecție, exact. Spuneți. Astea sunt acțiune lucrurile... profilactică, exact. în acest lucrurile, moment. Lucrurile definitorii. Referendumul se spune de către adversarii noștri, sau mă rog, oponenții noștri, că este populist, inutil și periculos, ceea ce este o întreagă dezinformare. Nu e deloc inutil, pentru că protecția la rang constituțional a acestei definiții este foarte importantă, pentru că Constituția, în ultimă instanță, reprezintă și trebuie să reprezinte, trebuie să fie reflexia juridică a vieții unui popor, a ceea ce el înțelege din viață. Constituția nu poate fi experimental, ideologică, tranzitorie, progresistă, în niciun fel. Ea trebuie să fie solidă și să se ancoreze în viața acelui popor. Dar cumva se inspiră de la diferite curente și Constituția, nu? Se aliniază, că practic aici este o influență a vestului cumva, nu? Acolo sunt aceste modele pe care vrem să le importăm sau unii vor să le importăm. Trebuie spus că această definiție se află deja în Constituția Poloniei, da. În Constituția Lituaniei, a Bulgariei, a Ungariei. Croația a trecut printr-un referendum care a stipulat această definiție în Constituție. Deci România se încadrează, dacă vreți, în această încercare a o parte din societățile europene de a stăvâli acest avans al progresismului. Cumva e văzut ca un bloc ex-sovietic, să spun așa. Deci cumva e
e trist că se întâmplă așa, pentru că vorbim de valori, dar granița e cumva între Occident și răsărit, da? Occidentul nu poate fi definit de agenda corectitudinii politice și de agenda socialiștilor europeni. Peste tot în Occident, dreapta este conservatoare, dreapta a votat în general împotriva acestei redefiniri a căsătoriei și în general parlamentele europene dominate de socialiști sau de progresiști, de anarhiști, mă rog, diverse alianțe, a promovat această schimbare în ultimii 25-30 de ani. România, cumva, dreapta este asociată, e un paradox aici. Da, pentru că la noi lucrurile au fost întotdeauna confuze în plan ideologic. Da. Nu poate să existe o dreaptă care să nu țină cont de tradiție, de etosul unei societăți. Ceea ce se intitulează la noi uneori dreapta este de fapt agenda corectitudinii politice a unui nou marxism și a progresismului. Mm-hmm. Cum vedeți această luptă care deja și-a arătat niște fațete de plină de patimă, de vorbeați de aceste etichete, de vorbe urâte, de mi se pare o luptă grea, pentru că zona aceasta mai progresistă este deseori mai vocală, mai obraznică, mai greu de combătut, deși minoritară. Ceea ce au ei, au o prezență publică masivă, pentru că în general mass media centrală este prinsă în această capcană ideologică, astfel că noi ajungem foarte rar la televiziunile centrale să ne expunem punctul de vedere, iar ultima ispravă la postul național a fost de a se, mă rog, derula o emisiune despre acest subiect fără a fi invitați, nici măcar întrebați, deci practic s-a încălcat minima deontologie profesională în ceea ce privește chemarea celorlalte noi părți. Noi vom chema și pe ceilalți, foarte nu și-au bine manifestat încă dorința de a veni, probabil ca și reacție o vor face. Sunt mai vocali, deci nu cumva și aceste voci care ies în față sunt mai puternice cumva, deci vectorii. Dumneavoastră spuneți că promovați firescul și atunci poate aceste voci ale firescului sunt și mai domoale și mai potolite. Da, sunt mai domoale și mai potolite pentru că au de partea lor adevărul, dar 3 milioane de semnături. Aveți 3 milioane de semnături. Sunt fără precedent în istoria modernă a României și reprezintă toate o voce absolut importantă, impresionantă. Numai cine nu vrea să le asculte, nu le aude și crede că dacă scrie în colțul unei publicații din București e mai important decât 3 milioane de oameni care și-au pus semnătura și-au înaintat Parlamentului un proiect de revizuire constituțională. Și Bucureștiul nu e țara, este dovedit acest lucru. Dumneavoastră ați ales această variantă, să mergeți prin țară, să vă întâlniți cu oamenii. Sigur. La Brașov, ce reacție ați avut? Ce spun oamenii? Conferința de ieri seara a fost, din punctul nostru de vedere, un succes. A fost la Sala Patria, a fost aproape sala plină. Un public doritor să audă exact ce se întâmplă, să înțeleagă care este, mă rog, cursul lucrurilor. Am insistat pe informarea asupra dezinformărilor publice care ne sunt opuse. Și o să le trecem puțin în vedere, sunt cele mai importante dezinformări. Și a fost un public, repet, extrem de atent, de doritor de a afla noutățile. Am avut și o ultimă parte, aproape 40 de minute de întrebări din sală. Au fost prezenți inclusiv reprezentanții ai acestei minorități care au fost foarte civilizați, au pus întrebările. N-au jignit, n-au fost voca. Asta s-a întâmplat la Timișoara în urmă cu câteva luni. Aici lucrurile au decurs foarte civilizat, au pus întrebări, li s-a dat răspuns. Așa este firesc, să fie un dialog. Vă mai întreb ceva legat de acest public, apropo de faptul că sunteți retrograd, sunteți comuniști, sunteți etc. Cumva e asociat și cu un anumit nivel cultural și profesional. Vezi, doamne, sunt oamenii fără școală care pot fi manipulați și cei cu mai multă școală cumva nu dă bine. Dacă eu am facultate, doctorat, nu o să susțin acum căsătoria între bărbat și femeie.
Da, trebuie este... să fiu deschisă, tolerantă, democrată. Este o pură dezinformare. Una dintre dezinformări. Sunt foarte mulți intelectuali în acest efort. Noi am avut 80.000 de voluntari în întreaga țară care au strâns aceste semnături și nu erau toți proveniți, eu știu, din ce zona meșteșugurilor. Au fost doctori, avocați, notari, profesori, învățători. A fost o lume extrem de diversă. De fapt, a fost România vie, prezentă, care nu apare la televizor, dar foarte multe nu apar la televizor, foarte multe lucruri bune nu apar la televizor, așa că nu vă faceți griji. Da. Cu aceste 3 milioane pe care le aveți, susținători care au și semnat, de fapt, cred că sunt mult mai mulți în realitate, vă simțiți liniștit vis-a-vis de referendum? Liniștiți nu suntem, în sensul în care promisiunile clasei politice para nu se... adeveri în realitate. Sigur, a fost un vot important în Camera Deputaților pe 9 mai, proiectul a trecut acolo. Așteptăm cu... Ce și-a auzit majoritatea. Da. Dar să știți că a votat inclusiv opoziția, Partidul Național Liberal, majoritatea grupului parlamentar al Partidului Național Liberal. Și de pe la USR a fost un episod chiar care s-a lăsat cu... De la USR care au votat pentru că au o agendă conservatoare și au fost practic și măsuri binecuvintele linșați în media. Tocmai. Deci a fost un episod dramatic. Da, pentru că au îndrăznit să fie de altă părere decât curentul majoritar din USR. Vedeți, aici e problema. Se pune în joc un concept vechi al lui Herbert Marcuse din anii 60 și anume toleranța represivă. Suntem toleranți cu cine vrem noi, nu cu toată lumea. În cazul conservatorilor din USR s-a văzut clar ce înseamnă la lucru un praxisul social și politic toleranța represivă. Da, am avut o demonstrație destul de dramatică în acest sens. Altă dezinformare dumneavoastră, Coaliția pentru Familie și dumneavoastră ca voce și colegii dumneavoastră puneți în centrul interesul copilului, copilul exact. De fapt. Este miza fundamentală a acestui proces. Este miza fundamentală. Da, așa este. Ceilalți spun ok, dar familia monoparentală este astăzi o realitate cruntă, divorțialitatea este în creștere, toți parametrii democratici vin să spună că totuși familia nu e atât de stabilă precum a fost de-a lungul secolelor și atunci un copil poate fi mult mai securizat într-un cuplu de homosexual, de lesbiană, decât într-o familie în care tatăl îl bate, în care familia se confruntă cu episoade dramatice de sărăcie, de abandon, etc. Și unii sunt clintiți de aceste argumente. Da, eu am numit acest argument argumentul angelismului. Angelismul. În sensul în care o anumită disfuncționalitate socială, psihologică a cuplurilor de astăzi, într-o societate extrem de agresivă cu noi toți, este pare pentru unii să fie definitorie pentru imaginea familiei. Ori sunt milioane de familii în România care cresc milioane de copii în modul cel mai firesc și cel mai normal cu putință. Există, e adevărat, și zeci de mii de cazuri de, eu știu, de abuz, de dacă e să ne referim numai la exodul românilor, care este o tragedie națională. Copii abandonați din cauza sunt sărăcie, da? În 4,5 milioane de români care au părăsit țara, nu toți cu toată familia, sunt în jur de 100.000 de copii în România care sunt crescuți de unchi, mătuși, bunici sau vecini, de numai, chiar vecini. Doamne ferește, da, deci, iată o rațiune economică pentru această fluidizare a legăturii. Dar, cu toate acestea, nu aceasta este definiția, sau nu trebuie să confundăm o anumită definiție sociologică sau o anumită parte a sociologiei familiei cu familia în înțelesul ei antropologic și constituțional. Deci faptul că există familii disfuncționale nu înseamnă că familia în sine este o realitate disfuncțională sau este o tradiție care trebuie abolită.
Și miza, cum bine ați spus, miza profundă a acestui demers este copilul, sunt copii. Problema este dacă căsătoria devine o căsătorie pentru toți, deci incluzând și ceea ce la ora actuală nu include. Ce se întâmplă cu acești copii? Adopția de copii către cupluri de același sex este un lucru care nu este favorabil copilului și apoi vă dați seama, cine îl întreabă pe acel copil unde vrea și cum vrea să crească. Ce se întâmplă? Nu putem face experimente cu copii, nu putem aștepta să treacă cei 18 ani pentru a întreba cum a fost pentru a constata poate un eșec total. Iar ideea că este profund manipulatorie și dezinformatoare, ideea că cuplurile formate din persoane de același sex sunt, vezi, Doamne, stabile, integrate social, calme și așa. Pot fi și asta, dar statisticile și sunt studii serioase care provin tot din Occident, arată clar care este de fapt adevăratul stil de viață. Și mai e un lucru și mă opresc, tot statisticile, inclusiv din Germania și în general din tot Occidentul și din America, arată că numai între 3 și 5% din cuplurile persoanelor de același sex accesează dreptul de a se căsători odată ce acesta este conferit de lege. Este o luptă pentru ce, de fapt? Asta este foarte bună întrebare. O luptă pentru ce dacă acest drept nu este folosit? 3 și 5%. În state care de foarte mulți ani care e cel mai vechi? Cred că Olanda, nordicii au cea mai veche experiență, urmate de vestul Europei, mai nou de sud, Spania, Anglia sunt 2-3 ani, Statele Unite după decizia Curții Supreme de Justiție din iunie 2015. Deci sunt totuși multe în stadiu de experiment, că 2-3-5 ani, nu vorbim deja de o viziune a unei generații care a crescut. Care a crescut și care a putut să verifice validarea prin validare socială. Ea nu este validată niciun fel. Da, e o luptă însă și sunt aceste patim și această nouă tulburare românească. Dumneavoastră spuneați pe site chiar că e o bătălie pentru România, deci este un vot pentru România. Simțiți această primejdie? Păi vreau să vă spun că zilele acestea în Parlamentul Spaniol, lăsând la o parte problema Cataloniei, care a izbucnit acolo, dar în Parlamentul Spaniol se discută un proiect de lege pus pe ordinea de zi a Parlamentului Spaniol de către partidul Podemos, un partid anarho-trotskisto-comunisto și așa mai departe, care vizează spun ei, integrarea comunității LGBTQ în societate. Dar proiectul se referă la ceea ce avem noi toți, societatea spaniolă respectiv, de făcut. Aspectul administrativ, aspectul medical, aspectul prezenței în forțele armate, aspectul educațional și aspectul punitiv. În ceea ce privește aspectul educațional, se prevede în mod obligatoriu, deci este o normă imperativă, ca școlile să facă educație pro-homosexualitate de la clasa 1. Se prevăd disciplinele, se prevăd pedepsele pentru profesorii sau instructorii care nu acceptă aceste lucruri. Se prevede ceea ce se întâmplă în procesele administrative. Deci, practic, avem o normativitate, acesta este pericolul și trebuie să fim foarte bine înțeleși. Pericolul este normativitatea de sens invers, schimbarea polului magnetic. Care e impusă de cine? Care este impusă de o minoritate ideologică care a capturat statul. Pentru că inclusiv Podemos este un partid minoritar, chiar dacă, mă rog, a avut un oarecare succes electoral. Dar vedeți, această larg consens la nivelul elitei politice și economice, a unei părți a elitei politice și economice a Occidentului,
creează impresia unui consens și a unei totalități. A unei forțe zdrobitoare, exact. De fapt. Nu este cazul. Să ne amintim de anul 2013, când în Franța s-a luat în discuție această lege și când pe străzile Parisului au fost succesiv odată la două săptămâni s-a repetat, au fost 2 milioane de francezi în stradă pentru a protesta împotriva adoptării proiectului de lege pentru redefinirea căsătoriei. În momentul în care codul civil francez a fost complet modificat, au fost modificate de altfel și certificatele de naștere. Deci s-a produs această revoluție culturală prin forța Parlamentului francez, neascultând în niciun fel vocea societății, care a fost foarte, foarte puternică. Vedeți, aceasta vrem să preîntâmpinăm. Vrem să preîntâmpinăm. Și cred că un referendum ar stabili foarte clar, exact. ar da oglinda a ceea ce vrea fiecare. Și vă bazați că această oglindă ar fi favorabilă totalmente ideii de familie tradițională, de soți definiți ca unire, deci nu vorbim de soți în general, vorbim de bărbat și femeie și considerați că este foarte necesar să se facă această scriere în felul acesta, ca să nu mai există confuzii. La ce vă așteptați în perioada următoare? Ce timing aveți așa? Ce etape? Vor intensifica vocile, presupun, pe măsură ce se apropie referendumul, care încă nu a fost stabilit, totuși. Nu a fost stabilit, pentru că așteptăm votul final în Senat asupra legii proiectului de revizuire, care sperăm, conform, mă rog, declarațiilor publice ale celor două mari partide din Parlament și ale aliaților lor, să se facă în cel mai târziu, până în 15 octombrie, astfel că va urma luna de informare care precede orice referendum, în jurul datei de 15 noiembrie să avem referendumul. Sigur că unul dintre argumentele pe care le folosește Coaliția pentru Familie este și cel religios, cel moral. Absolut. Vă bazați și pe Biserica Ortodoxă să vi se alăture în această campanie. E un soi de campanie, până la urmă, chiar campanie cu toate caracteristicile unei campanii. Noi avem, dacă vreți să ne autodefinim, suntem un concert de trei organizații: Comitetul de Inițiativă Civică, cel care a fost inițiatorul și promotorul proiectului de lege, Coaliția pentru Familie, care este o federație de peste 40 de organizații, în general pro-life, care reprezintă cetățeni români din toate cultele creștine din România. Coaliția pentru Familie reprezintă, deci, și este expresia dorinței și voinței catolicilor, greco-catolicilor, masiv ortodoxilor, majoritari, cultelor neoprotestante. Deci toate, există o solidaritate imensă a acestor culte. De altfel, e cineva de partea cealaltă dintre culte? Nu, nici n-ar putea fi, dar asta nu înseamnă că nu există toleranță, asta nu înseamnă că nu există înțelegerea celuilalt și acceptarea celuilalt așa cum el vrea să se definească. Problema nu este, pentru că noi nu încercăm să-i definim pe ceilalți. Noi încercăm să stigmatizați, nici vorbă, noi încercăm să ne apărăm, etichetat, nu? Da, să ne apărăm propria noastră definiție. Practic, inițiativa noastră nu e despre nimeni altcineva decât despre noi înșine. Iar noi înșine ne definim așa. Deci al treilea actor în concertul, în acest proces, Platforma Civică Împreună, care s-a format pe 15 septembrie și care cuprinde peste 400 de organizații non-guvernamentale din toată țara și peste 600 de intelectuali din toate județele țării. Este cea mai largă coaliție de organizații non-guvernamentale care sprijină toate referendumurile. Știți că, cel puțin în zona tânără, tentația fructului oprit este foarte mare. Da. Vă așteptați să existe acolo modificări în sensul să se dinamizeze puțin opoziția la Coaliția pentru Familie în zona asta mai nonconformistă, mai...
Sigur. În general există și o contrareacție de acest fel, se poate întâmpla. Noi putem vedea ce se întâmplă în mediul, în mediul online și putem vedea că... Exact, acolo aveți oglinda acestei exact. Zone mult putem mai... Putem vedea că, din păcate, exact. Generația tânără, deși are aerul de a fi mult mai, să zicem, deschisă, mult mai deschisă spre noi definiții sau spre non-conformism, când este bine informat asupra întregii agende a acestei minorități ideologice, se gândește mai bine și are reacții mult mai, mult mai ponderate, pentru că există o agendă și agenda este secvențială, se desfășoară într-un algoritm logic, juridic și legislativ fără fisură și presupune ca prim act redefinirea căsătoriei ca o căsătorie pentru toți, după care adopția de copii în noile cupluri, după care redefinirea educației. Asta e cel mai neliniștitor de fapt. Exact, redefinirea educației, pentru că odată principiul admis ca principiu legislativ și constituțional, statul îi impune și ca principiu de existență morală, ceea ce înseamnă că el îl răspândește, îl diseminează în societate și canalul... Și cumva minoritatea devine normalitate. Normalitate și devine normativitate. Sau chiar impusă, da, exact. Asta vă sperie cel mai mult. Ca încheiere în această emisiune, aș vrea să îmi mai spuneți o dată, cum vedeți dumneavoastră această categorie? Cum ar trebui priviți și tratați din punctul dumneavoastră de vedere ceea ce solicitație doar această definiție, da, soț, da, soție, da, femeie, da, bărbat. Deci, exact, practic, nu vorbim de nicio stigmatizare, de nicio lipsire de drepturi, de nicio blamare. Nu. Discursul nostru oficial este foarte clar și a fost foarte clar de la bun început. Nu ne-am permis să judecăm, nu am acuzat, nu am etichetat pe nimeni, dimpotrivă, am primit etichetările cele mai infamante. Iar Curtea Constituțională, în decizia 580, dacă nu mă înșel, dacă nu greșesc numărul, în orice caz din toamna anului 2016, a spus clar că această inițiativă este perfect constituțională, perfect legală, că nu restrânge drepturile nimănui și, dimpotrivă, doar definește, concretizează înțelegerea care deja există și în codul civil și într-o anumită măsură în Constituție. Da, deci rămâneți la cele două argumente de susținere și de protecție, exact, a familiei tradiționale și în numele acestor cauze mergeți până la final, până la ultima picătură de sânge. Totuși, cifra pe care mi-ați spus-o, acel procent între 3 și 5% de persoane care accesează până la urmă această posibilitate, da, mi se pare un argument liniștitor. Da, este un argument sociologic de necombătut. Asta este realitatea sociologică în societățile care au aprobat căsătoria pentru persoanele de același sex. Și atunci nu poate fi și întrebarea, dar de ce nu-i lasă domnul în pace dacă numai ăsta e procentul? Pentru acea normativitate de care ne spuneați, acel pericol al viitorului. Trebuie să facem distinția între minoritatea respectivă, care are caracteristici sociologice, psihologice și așa mai departe, și ceea ce eu aș numi o categorie de activiști care nu fac parte din această minoritate. Vedeți că la televiziune, în presă, nu sunt ei care vin să clameze sau să reclame neapărat ceva. Sigur, există și acest lucru. Dar asistăm la o pletoră de activiști care sunt cu familii cât se poate de tradiționale, cu valori respectate, care apără ceva ce fie nu înțeleg, fie, mă rog, bine, este un conformism ideologic foarte, foarte mare, este adevărat. Și este foarte adevărat. Periculos, desigur. Da, da. Mulțumim mult pentru prezența în această emisiune. Succes în demersul de a străbate țara în lung și în lat și de a încerca să luptați pe meterezele unui crez care înseamnă de fapt milenii de civilizație, exact, și valori care au venit acum la noi și iată, nu mai știm ce facem cu ele, familia încotro. Doamnelor, domnilor, aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii Mix Actual. Mihai Gheorghiu, lider național al Coaliției pentru Familie, oaspetele nostru în această seară la Mix TV, la Mix Actual, la Radio Brașov. Onelia Pescaru, sunt o seară excelentă.